Aleluia! Dragii mei, un cuvânt și o promisiune cât se poate de frumoasă din partea Domnului Iisus Hristos pentru noi toți. Un verset din Matei, capitolul 11, versetul 28. Asta va sta la temelia învățăturii noastre din această zi, dar aș vrea toți împreună să citim acest cuvânt, nu odată, nu de 2 ori, ci chiar de mai multe ori. Haideți împreună! Veniți la mine, toți cei trudiți și împovărați, și eu vă voi da odihnă. Amin. Haideți încă o dată. Veniți la mine, toți cei trudiți și împovărați, și eu vă voi da odihnă. Și acum cred că putem, fără să-l avem afișat, să-l rostim toți împreună. Ce ziceți? Haideți să-l rostim acum. Veniți la mine, toți cei trudiți și împovărați, și eu vă voi da odihnă. Amin. Dragii mei, acesta este un cuvânt al Domnului și vrem să învățăm din el, dar vrem să cerem de la Domnul binecuvântare peste cuvântul predicat și mai ales peste cuvântul primit în inimile noastre, ca el să fie viu și lucrător. Și vreau să invit pe fratele Dumitru Brehuescu aici la microfon, ca în numele nostru al tuturor să ceară binecuvântare de la Domnul peste hrana spirituală pe care Dumnezeu vrea să ne o pună înainte. Părinte Tată Ceresc, iată-ne din nou în casa Ta. De aici, de unde se cheamă numele Tău. Și am vrea, Doamne Dumnezeul nostru, ca să binecuvântezi iarăși adunarea din ziua de astăzi, ca și dățile de altă dată, Doamne. Părinte Tată Ceresc, în numele Domnului Iisus Hristos îți cerem aceasta. Și am vrea, Doamne, ca și astăzi, să vedem slava Ta. Binecuvântează cuvântul Tău, Doamne, și fie ca lucrarea ce o are Duhul Tău cel Sfânt de făcut și astăzi aici în locul acesta, să fie o lucrare, Doamne, deosebită. Da, Doamne. Binecuvântează pe fratele nostru, Doamne, care va mărturisi cuvântul Tău aici din locul acesta, Doamne, ca să ajungă în fiecare inimă, Doamne, și noi la rândul nostru, cuvântul Tău să-l apreciem și să lucrăm cu el în fiecare zi, Doamne, ca să aducă roadă în inimile noastre. Fie ca numele Tău astăzi, Doamne, să fie proslăvit în locul acesta. Amin. Și noi îți mulțumim pentru toate, și pentru cântări, și pentru tot ce se face în casa Ta. Da. Fie binecuvântat numele Tău, Doamne. Amin, amin, amin. Amin. Vă rog să vă așezați. Dragii mei, sunt și eu copleșit de emoția de a fi iarăși adunați la oaltă după o perioadă lungă de vreme în casa lui Dumnezeu. Sigur că ne-am văzut și joi aici, cu cei ce au fost joi, iată-ne și astăzi împreună, însă dacă vă uitați în jur, trebuie să recunoaștem că nu asta e normalitatea. Am fost obișnuiți altfel, însă, dragii mei, în viață lucrurile se schimbă de la o zi la alta și de la un ceas la altul. Zic și eu, așa cum zice cuvântul Domnului, ce va fi nu s-a arătat încă. Dar tragem nădejde că Dumnezeu care ne-a purtat va continua să ne poarte. Dumnezeul care ne-a sprijinit va continua să ne sprijine. Dumnezeul care ne-a binecuvântat va continua să ne binecuvânteze. De aceea, dumneavoastră, cei ce sunteți astăzi în casa Domnului, trebuie să vă spun fiecăruia, ați făcut foarte bine că ați venit aici. Foarte bine.
Îi salutăm cu mult drag pe cei ce ne urmăresc de acasă, Domnul să-i binecuvânteze și pe ei, dar trebuie să spun astăzi că ceea ce e în mediul online e doar în mediul online. Ceea ce e virtual e doar virtual, ceea ce e real e real. Și mă rog astăzi ca Domnul să-și reverse încă îndurarea peste noi toți. Dragii mei, perioada aceasta de 3 luni de zile, cât biserica a trebuit să funcționeze altfel, sunt sigur că a fost o perioadă grea pentru toți creștinii iubitori de Dumnezeu. În același timp, sunt conștient de faptul că perioada aceasta a fost o perioadă grea pentru toți oamenii de pe pământ. Pentru că toate lucrurile s-au schimbat într-un mod extraordinar de rapid. O simplă căutare pe internet legat de coronavirus și de pandemie vă va ajuta să înțelegeți că există o serie întreagă de avertismente care spun că această perioadă este asociată cu o creștere fără precedent a stresului. Oamenii sunt mult mai stresați. Încep să se teamă pentru sănătatea lor, încep să se teamă pentru sănătatea celor dragi, încep să se teamă pentru locurile lor de muncă, încep să se teamă pentru ce va fi, pentru ce și-au planificat și n-a ieșit. Și stresul a devenit o problemă nespus mai mare în această perioadă decât a fost înainte. Și știți dumneavoastră că stresul, dacă nu este gestionat așa cum trebuie, el degenerează în probleme patologice care pot să dea bătaie de cap multor oameni. De fapt, nu e de mirare să știi că o perioadă lungă de vreme oamenii au trebuit să stea în case. Acum gândiți-vă dumneavoastră, pentru oamenii a căror condiție de locuire este o garsonieră fără balcon, să trebuiască să stea închiși în camera aceea, la un moment dat ceva răbufnește în ei. Imaginați-vă dumneavoastră oameni care n-au putut să circule cu mașina, n-au putut să se deplaseze așa cum au vrut. Toate acestea au iritat ființa umană. Și astăzi am citit acest cuvânt din Scriptură, pe care nu vă supărați, dar aș vrea să-l mai repetăm. Pentru că este chemarea Domnului la liniște, la odihnă, la calm, la pace. Și cuvântul la Domnului pe care l-a rostit Mântuitorul, îl rostim noi toți acum. Veniți la mine, toți cei trudiți și împovărați, și eu vă voi da odihnă. Amin. Dragii mei, când este vorba despre stres, el înseamnă o supraîncordare a organismului, când asupra lui acționează factori negativi, puternici. Dacă aș lua definiția din DEX, din Dicționarul Explicativ al Limbii Române, definiția este asta. Stresul este un factor sau un ansamblu de factori de mediu care provoacă organismului uman o reacție anormală. Ansamblul reacțiilor fiziologice prin care organismul uman răspunde unui agent stresant, încercând să se apere și să-și mențină echilibrul de bază. Încordare, efort, tensiune. Dragii mei, cei ce s-au confruntat cu stresul și cu efectele lui, ei știu cât de importantă este liniștea și pacea. Aseară stăteam de vorbă cu cineva care îmi spunea că ia medicație pentru asta, ia medicamente, ca să poată să facă față stărilor acestora de încordare.
Ori, dragii mei, eu aș vrea astăzi să învățăm cum trebuie să ne raportăm la factorii de stres. Cum să stăm față în față cu stresul. Știți cum e organismul nostru? O spun alții mai deștepți ca noi. Spun, atunci când există factori negativi puternici, organismul nostru e gata să acționeze ca un avion la decolare. Adică își pune în lucru toate resursele lui, hormonii de stres intră în acțiune și produc modificări în toate părțile organismului. Citeam un articol în care titlul practic spunea așa: 5 minute de mânie îți reduc imunitatea cu nespus de mult. Îți distrug sistemul imunitar. 5 minute. Cât pot să facă 5 minute? Dragii mei, stresul și rămânerea sub stres pe o perioadă îndelungată și dacă nu știm cum să gestionăm stresul acesta, el în timp produce daune fizice și psihice nespus de mari, ireparabile. Tocmai de aceea noi suntem astăzi aici ca să învățăm câte ceva. Și ceea ce avem de învățat nu e de la Nelu Filip, ci este de la Domnul nostru Iisus Hristos, care a zis: veniți la mine toți cei trudiți și împovărați și eu vă voi da odihnă pentru sufletele voastre. Sigur că stresul vine nu numai din cauza coronavirusului. Nu, a fost și înainte de pandemia aceasta și va fi și după. De exemplu, dacă ai un profesor rău la școală, când te duci la școală, ești ca un avion gata de decolare, nu? Adică ești stresat. Dacă ai un loc de muncă cu emoții, și asta poate să provoace mult stres. Dacă ai o relație nefericită în care ești implicat, și asta provoacă nespus de mult stres. Dacă ai o boală, gândul la consecințele acestei boli provoacă un stres nespus de mare, insuportabil. Și neadaptarea la stres, gestionarea incorectă a factorilor de stres pot să conducă la depresii, la anxietăți, la situații nedorite. Ba mai mult, ca și cum asta n-ar fi destul de mult, știți dumneavoastră că stresul generează boli de inimă, boli gastrointestinale. Stresul provoacă probleme de tot soiul. Unii se îngrașă, alții slăbesc din cauza stresului, alții fac diabet din cauza stresului, alții au dureri de cap și au migrene din cauza stresului, alții au dereglări ale somnului din cauza stresului, alții au dereglări de memorie din cauza stresului. Orice om este confruntat cu stresul, dar nu orice om știe să-și gestioneze în mod corect stresul. Tocmai de aceea, astăzi, aș vrea să înțelegem, toți oamenii se confruntă, știți dumneavoastră, și păstorii se confruntă cu stresul, pentru că lucrează cu oameni. Părinții sunt adesea zdrobiți în emoțiile lor din cauza relației cu copiii, copiii sunt apăsați în suflet din cauza unor conflicte de familie. Spun asta ca să înțelegem că această chemare a Domnului Iisus Hristos este pentru fiecare dintre noi și El a zis: veniți la mine toți cei trudiți și împovărați și eu vă voi da odihnă pentru sufletele voastre. Dragii mei, de la Domnul vă chem să învățăm astăzi. De ce? Pentru că Domnul Iisus, dacă i-ați urmărit viața, așa cum este prezentată în Evanghelie, Domnul Iisus a avut de-a face cu apăsarea, a avut de-a face cu criticismul, l-au criticat, l-au vorbit de rău, a avut de purtat poverile nespus de mari ale oamenilor, era chemat să dea judecăți, sentințe dacă vreți. A fost neînțeles de oamenii din vremea Lui, a fost judecat pe nedrept. Și Domnul ne-a arătat cum se poate face față.
situațiilor stresante care apar în viață. Dragii mei, haideți dar să învățăm astăzi câteva lucruri despre felul în care trebuie să ne raportăm la stres. Când stăm față în față cu stresul, să învățăm lucruri care ne sunt de un real folos. În primul rând, ca să poți face față situațiilor stresante, trebuie să știi cine ești. Trebuie să știm cine suntem. Dacă ne spun alții cine suntem, avem o problemă. Nu alții trebuie să ne spună cine suntem, noi trebuie să știm cine suntem și asta ne va scăpa de o grămadă mare de stres care vine peste noi. Vedeți, Domnul Iisus Hristos știa cine este El. A știut când a zis eu sunt lumina lumii, a știut că El trebuie să fie lumină. Când a zis eu sunt păstorul cel bun, a știut că El trebuie să aibă grijă de oile din turma sa. Când a spus că El este cale, adevăr și viață, a știut că El trebuie să arate direcția oamenilor. Frați și surori, ca să putem face față stresului din lumea contemporană, întâi trebuie să știm cine suntem. Vă supărați pe mine dacă vă chem să citim asta și să zicem toți, trebuie să știm cine suntem. Cine suntem, dragii mei? Ioan, capitolul 1, versetul 12. Dar tuturor celor ce l-au primit, le-a dat dreptul să se facă? Aleluia! Înțelegeți cine suntem? Când vine o grămadă de stres peste noi, în loc să tremuri și să zici, vai, ce va fi cu mine? De ce n-ai cântat din cântarea aceea care zice, dar nici eu nu salor cui, lui îi sunt cununa, casa mea și cerul lui tot ce avem e una. Adică e important să știi cine ești. Trăim într-o lume în care, uitați-vă dumneavoastră, oamenii așteaptă să le spună alții ce sunt. Ba, mai nou, până și genul, sexul e fluid. Nu vedeți dumneavoastră? Astăzi, dacă le spune cineva că simte bărbătește, îi bărbat, dacă mâine simte femeiește, îi femeie și așa mai departe. Nu e așa, dragii mei, acestea sunt minciunile diavolului și vreau să știe astăzi toți copiii lui Dumnezeu că ei au o identitate clară. Suntem din neamul Lui. Înțelegeți? Dacă știm asta, suntem scutiți de o grămadă de stres, nu vom umbla dezorientați prin lumea aceasta așa cum umblă atâția oameni astăzi. Ci vom ști că noi avem o direcție, noi avem o țintă, noi suntem doar străini și călători prin lumea aceasta, dar undeva la capăt ne așteaptă cu brațele deschise Cel ce a zis, veniți la mine toți cei trudiți și împovărați și eu vă voi da odihnă și atunci ne va da odihnă pentru vecii vecilor. Când vrei să fii ceea ce îți spun alții să fii, stresul se va aprofunda. Tu nu poți să fii decât ceea ce ești. Atenție! Nu poți să fii decât ceea ce ești. Nu suntem clone, ci suntem ceea ce ne-a făcut Dumnezeu. A sta și a te uita la celălalt și a zice, eu trebuie să fiu ca și cutare, eu trebuie să fiu ca și cutare. Nu! Tu trebuie să fii ca și tine. Dar să nu uiți că tu trebuie să semeni cu Cel ce ți-a dat viață. Să porți chipul Lui. Asta trebuie să faci în termeni simpli. Și încă ceva. Să mai știm că nu suntem perfecți. Niciunul dintre noi. Pentru că dacă uităm asta, s-ar putea să nu vrem să ne iertăm pe noi înșine pentru anumite situații din viața noastră, pentru anumite slăbiciuni. Nu suntem perfecți, dar trebuie să înțelegem că suntem perfectibili și că Dumnezeu este acela care ne ajută să ne schimbăm în același chip cu al Lui, din zi în zi tot mai mult. Prin urmare, frați și surori, vă rog fierbinte înaintea lui Dumnezeu, ca să aveți o viață liniștită, ca să aveți o viață plină de pace pe pământul acesta. Vă rog, nu uitați, trebuie să știți cine sunteți. Și cu bucurie vă spun încă o dată,
sunteți din neamul lui Dumnezeu, sunteți copii de Dumnezeu. Însă nu numai atât, dragii mei. Un alt lucru pe care trebuie să-l știm. Trebuie să știm cui trebuie să-i plăcem. Adică să ne trăim viața ca să plăcem cui? Uitați-vă, dacă eu, de exemplu, mi-aș propune, și zic Domnul să mă păzească de asta, ca să vă predic, ca să vă placă vouă. Doamne, ce grămadă de stres mi-aș aduna pe cap. Știți de ce? Că lui unul îi place să vorbesc așa foarte blânduț, altuia îi place să vorbesc mai apăsat, altuia îi place să o spun direct, altuia îi place așa să o fac mai finuț și așa mai departe. Știți ce s-ar alege de mine dacă aș vrea să fiu plăcut celor 100 și, mă rog, cât suntem aici? Ce s-ar întâmpla cu mine? Ar fi, vai de mine, împărțit în nu știu câte părți, vai, ce o să zică ăla, dar ce o să zică ăla, lui ăla cum îi place. Însă, dragii mei, am înțeles un lucru, că dacă voi căuta să fiu plăcut unuia singur, lui Dumnezeu, voi rosti cuvântul lui. Și se poate ca unii să zică, n-a zis bine, și alții să zică, a zis bine, și așa mai departe, dar important e să știu că cel care îmi poate da odihnă este mulțumit și bucuros. De aceea vă spun astăzi, dragii mei, e foarte important ca să biruim stresul, să știm cui trebuie să-i plăcem. Că dacă vrem să fim pe placul tuturor oamenilor, nu reușim. Aici sunt mame care au 2-3 copii acasă și își propune mama să facă o mâncare astăzi și zice, astăzi facem ciorbă de fasole verde. Și unul dintre copii zice, asta îmi place mie. Și celălalt zice, nu, mama, nu, asta nu, altceva. Și dacă ai 2, nu-i poți mulțumi. De aceea vreau să spun astăzi, tare și apăsat, nu căuta să placi oricui. N-ai să poți niciodată. Ca să poți birui stresul din viața ta, trebuie să știi cui trebuie să-i fii plăcut. Uitați-vă la Domnul Iisus, că de la El am spus că învățăm. Ioan, capitolul 5, cu versetul 30, zice așa, eu nu pot face nimic de la mine însumi, judec după cum aud și judecata mea este dreaptă, pentru că nu caut să fac voia mea, ci voia Tatălui care m-a trimis. Adică am unul căruia trebuie să-i fiu plăcut. Nu pot să fiu plăcut și fariseilor, și saducheilor, pentru că a trebuit să o zic odată într-un fel, odată în altfel. Nu pot să fiu pe placul tuturor. Domnul Iisus Hristos însă a căutat să fie plăcut Domnului. Frații mei, surorile mele, din dorința de a vă fi bine, vă rog fierbinte, nu vă lăsați ispitiți de gândul că trebuie să plăceți și lui cutare și lui cutare, ci vă rog fierbinte, căutați să fiți plăcuți Domnului. Când veți căuta să fiți plăcuți Domnului, El, zice Scriptura, îi face prieteni, chiar și pe dușmani îi face prieteni. Asta face Dumnezeu. Când cauți să fii plăcut lui Dumnezeu, asta ți aduce numai binecuvântări. Când faci ce-i place lui Dumnezeu, nu vei greși. Niciodată nu vei greși dacă vei căuta să fii plăcut Domnului. Când faci ce-i place lui Dumnezeu, îți simplifici viața nespus de mult. Adică nu alergi pe 2 cărări. Oricum, pe oameni nu poți să-i mulțumești. Oricât ai căutat să fii pe placul lor. De aceea, astăzi, al doilea lucru pe care îl spun celor ce vor să capete odihnă și liniște sufletească în lumea aceasta în care stresul e la el acasă, trebuie să știm cui trebuie să-i plăcem. Haideți să citim și asta. Trebuie să știm. Domnul să ne ajute să știm că trebuie să fim plăcuți Lui. Încă ceva. Ca să putem să depășim situațiile de stres din viață, trebuie să știm ce vrem. Haideți să zicem și asta. Dragii mei, ce înseamnă asta? Asta înseamnă că trebuie să ne stabilim bine prioritățile.
Altfel vom trăi sub imperiul urgentului care ne va spune, asta trebuie să faci și asta trebuie să o faci și asta trebuie să o faci și trebuie să alergi dintr-o parte în alta și îți vei da seama că stresul îți va încorda organismul tot mai mult și te expui la situații cu totul și cu totul neplăcute. Dragii mei, aranjarea priorităților ne va ajuta să facem ceea ce îi place lui Dumnezeu să facem lucrurile care ne sunt necesare, lucrurile care sunt importante și în felul acesta noi vom putea să depășim situațiile acelea stresante din viața noastră. Eu însumi, dragii mei, m-am confruntat cu asta nespus de mult. Până când am stat și am zis, dar stai, cine îți pune programul în agenda? Adică când nu mai știm să spunem nu, că e o nevoie acolo, că e o nevoie acolo, că e o nevoie acolo, te trezești că la un moment dat te poartă nevoile într-o parte și în alta. Vă întreb eu pe dumneavoastră. Domnul Iisus Hristos i-a vindecat pe toți bolnavii din vremea Lui. Foarte bine ați remarcat, nu pe toți. Au mai rămas bolnavi nevindecați. Au mai rămas oameni care n-au auzit Evanghelia. Știți ce înseamnă asta? Că niciunul dintre noi nu le putem face pe toate. Cel ce le poate face pe toate este Dumnezeu. Și a venit Fiul Său pe pământ ca să ne arate cum să trăim frumos și liberi de stres. Adică să învățăm să gestionăm situațiile stresante din viața noastră, dar pentru aceasta trebuie să știm ce vrem. Uitați-vă la Domnul Iisus. El a știut ce vrea. A știut că trebuie să facă voia Tatălui. A trebuit, Fiul omului a venit să caute și să mântuiască pe cei ce erau pierduți și a făcut lucrul acesta. A venit să-i cheme pe păcătoși la mântuire. Fiul omului a venit să slujească, nu să fie slujit. Asta a făcut. A știut că asta este scopul lui și a trăit pentru aceasta. Întrebare, care este scopul vieții tale? Trebuie să știi ce vrei dacă vrei să scapi de stres sau să poți gestiona factorii de stres într-un mod corect. Mergem mai departe, dragii mei. În situațiile de stres, mă uit la Domnul Iisus Hristos ca să văd cum a știut să gestioneze. Trebuie să cerem la nevoie ajutorul altora. Spun lucrul acesta, dragii mei, pentru că e foarte interesant. Noi, oamenii, trăim cu impresia că noi trebuie să le facem pe toate. Dacă la mine în familie nu fac eu, gata-i cu familia mea. Știți că cimitirul e plin de oameni care au crezut că fără ei nu se poate? Asta au constatat-o alții mai deștepți ca noi. Cimitirul e plin de oameni care toți au crezut că fără ei nu se poate. Și uitați-vă ce merge lumea înainte fără ei. Și va merge și fără noi. De asta vă spun că oamenii înțelepți vor înțelege acest adevăr, că la nevoie trebuie să ceară ajutorul altora. Dar nimeni nu o face așa bine ca mine. Oare? Oare? E un păstor simpatic, nu-i spun numele aici, a stat multă vreme în biserica lui, a lucrat în biserică, a crescut biserica și așa mai departe și la un moment dat a trebuit să se ducă în America. S-a dus în America și s-a dus așa cu inima strânsă și apăsat. Și a zis, oare cum o să fie la biserică dacă nu sunt eu? Oare cum va fi dacă nu sunt eu? Și s-a dus bietul om, trebuia să stea o perioadă mai lungă. S-a dus și după prima duminică a dat telefon la soție și a zis, cum a fost? Și soția a zis, a fost mai bine decât când erai tu acasă. Dragii mei, așa învățăm lecții, pentru că lucrarea lui Dumnezeu nu stă într-un om oricine ar fi el, dar nici lucrarea pe care o faci în familie nu stă neapărat numai în tine, ci în tine ajutat de Cel ce te poate ajuta. Știți ce a făcut Domnul Iisus? A avut o lucrare mare în față. Dar a făcut un lucru extraordinar. A zis, nu o fac singur, iau încă 12 aici. Și o fac împreună cu ei. Ei, dragii mei, ca să nu fii un om stresat
și doborât de stres, trebuie să cer la nevoie ajutorul altora. De aceea înțelept e Dumnezeu. Știți ce a făcut Dumnezeu? S-a uitat la om și a zis, nu e bine ca omul să fie singur. Am să-i dau un ajutor potrivit. Și a pus Dumnezeu lângă bărbat o femeie, pe soția lui. Și apoi Dumnezeu a pus copii, ca să învățăm că nici unul dintre noi nu suntem oamenii care să ne batem cu cărămida în piept și să zicem, noi suntem indispensabili. Indispensabil este Dumnezeu. Noi, oamenii, avem locul nostru, vremea noastră și perioada noastră și la nevoie, ca să nu fii doborât de situații stresante, e important să înveți la nevoie să cere ajutorul altora. Asta n-am citit-o, nu? Haideți să o citim. Sigur, dragii mei, trebuie să învățăm lucrul acesta. Dar mai spun ceva. Trebuie să învățăm fiecare dintre noi să cerem ajutorul altora la nevoie și de aceea suntem. Dumnezeu ne-a dat familii, Dumnezeu a dat familia bisericii și nimeni nu trebuie să-și poarte singur povara. Ba, să știți că sunt poveri care sunt doborâtoare pentru noi dacă nu cerem ajutorul altora. Există păstori în biserică, frații mei, surorile mele, există oameni care pot să ajute, să pună umărul la povara ta, de aceea nu o duce singur. Dacă ajungi în situații, mi-a fost dat să aud târziu despre anumite situații și am zis, dar de ce n-ați dat un telefon? Pentru că o încurajare, o rugăciune împreună, un umăr pus la povara aceea înseamnă nespus de mult. De aceea, haideți să învățăm la nevoie să cerem ajutorul altora, pentru că altfel s-ar putea să fim doborâți în fața situațiilor de stres. Haideți să citim și asta. Da. Când am zis obiceiul, știți ce înseamnă asta? Nu înseamnă rugăciune așa sporadică, nu înseamnă rugăciune din când în când, ci trebuie să ne formăm obiceiul rugăciunii. Acum, după 3 luni de stat acasă, cred că ne-am obișnuit, nu? Să adunăm familia lângă noi, să citim din Scriptură și să ne rugăm împreună. Dar, dragii mei, vreau să înțelegem, dacă ne uităm la Domnul nostru Iisus Hristos, de la El învățăm. El este Cel ce ne-a arătat cum se face față stresului. Supapa de refulare în cazul stresului, cea mai bună supapă de refulare e rugăciunea. Ascultați-mă, există terapii pe care le dau unii sau alții. Eu vă spun simplu, un ceas de rugăciune face mai mult decât cel mai tare medicament în astfel de situații. Stai un ceas în rugăciune cu Domnul și vei vedea. Când simți că nu mai poți și te apucă deznădejdea și zici, vai de mine, nu uita cine ești. Dar încă ceva, nu uita ce a făcut Tatăl tău pentru tine. Adu-ți aminte și asta te va încuraja și te va întări după ce îți faci o listă în rugăciune și stai înaintea Domnului și zici, Doamne, atunci ai fost cu mine, îți mulțumesc că și atunci ai fost cu mine, și atunci ai fost cu mine, și atunci ai fost cu mine. Și după ce te uiți la lista aia lungă de situații în care Domnul a fost cu tine, știi ce vei face? Dintr-o dată ți se îndreaptă coloana vertebrală, stai în picioare și zici, păi Dumnezeul care a fost cu mine atunci, ce, nu va fi cu mine și acum? Ba da, va fi. Dragii mei, e important să ne formăm acest obicei al rugăciunii. Domnul Iisus Hristos, ia uitați-vă, vă citesc doar 2 versete din Scriptură despre Domnul Iisus Hristos. Zice, imaginați-vă, unde mergea Domnul, veneau după El mulțimi de oameni. Și altul venea, vindecă-mi fata, altul venea, ajută-mă aici, altul venea, spune-i să împartă averea cu mine, altul venea cu una și cu alta. Și fiți atenți. Luca 5:15, se răspundea tot mai mult vestea despre el și oamenii se strângeau cu grămada să-l asculte și să fie vindecați de bolile lor. Și versetul următor zice așa, iar el se ducea în locuri pustii și se ruga. Știți ce înseamnă asta? Nu faci față atâtor nevoi pe care le vezi altfel. Dar la un moment dat trebuie să zici, eu am nevoie să mă retrag
într-un loc pustiu, să închid cămăruța după mine și să mă rog, altfel nu pot să fac față acestor situații. Avem nevoie, frați și surori, să petrecem timp cu Dumnezeu. Auzeam o doamnă psihoterapeut care îi sfătuia pe copiii care sunt stresați în perioada examenelor și așa mai departe. Și foarte interesant ce îi învăța. Dar l-a scos pe Dumnezeu din ecuație cu totul. Știți ce le spunea? Zicea, luați-vă un scaun, puneți acolo lângă voi și pe scaunul acela să vă imaginați că stă potențialul vostru. Și uitați-vă din când în când spre scaunul acela și ziceți, acolo eu am potențial. Și am zis, bieții oameni. Bieții oameni, caricaturi. Îl scot pe Dumnezeu din ecuație și uită că Cel ce ne ajută pe noi în toate lucrurile este Domnul. Ori, dragii mei, a ne forma obiceiul rugăciunii înseamnă, dacă vrei, du-te la scaunul acela, dar recunoaște și zi, Doamne, aici cred că ești Tu lângă mine, la 2 pași de mine ești Tu. Și eu am venit la Tine ca să mai iau din resursele Tale, că sunt obosit, Doamne. Și Tu ai zis, veniți la mine toți cei trudiți și împovărați și eu vă voi da odihnă pentru sufletele voastre. Înțelegem noi? Trebuie să ne formăm obiceiul rugăciunii, să ne oprim lângă Dumnezeu din iureșul acesta al vieții, din situațiile acestea care sunt stresante din calea afară, trebuie să ne oprim pe loc. Psalmul 46:10. Opriți-vă și să știți că eu sunt Dumnezeu. Oameni buni, alergați, iureșul vieții, probleme, ai de rezolvat acolo, ai o afacere, ai un business, te stresează, nu mai ai oameni, te-au lăsat angajații și așa mai departe, nu mai știi cum să o scoți la capăt, ai un șef care te necăjește, ai o familie în care sunt probleme, dragul meu, oprește-te și să știi că El e Dumnezeu și El are resurse pentru toate. Oprește-te și stai un ceas de vorbă cu El și vei vedea cum supapa asta încărcată de stres va refula și vei veni dinaintea Lui odihnit, cu sufletul liniștit și plin de pace. Asta e alternativa pentru oamenii prea ocupați. Un ceas de rugăciune cu Domnul, așa zicea un om al lui Dumnezeu, stătea și zicea, în istoria marilor treziri, veți putea citi despre el, stătea, se uita la câte o zi din asta încărcată din calea afară și zicea, astăzi am atâtea de lucruri, că atâta am de lucru astăzi, că dacă nu mă rog 3 ore nu reușesc să fac nimic. Omul acela a știut un adevăr. De aceea vă chem în numele Domnului Iisus Hristos să învățăm să iubim rugăciunea. Trebuie să ne formăm obiceiul rugăciunii. Trebuie să ne formăm obiceiul rugăciunii. Am citit asta sau nu încă? Dacă am citit, hai să mai citim o dată. Dragii mei, și mai spun ceva. Nu, haideți să spunem toți. Haideți toți. Adică avem nevoie să ne facem timp pentru asta, dragii mei. Știți că Dumnezeu, de ce credeți că a pus frumusețe de frunze verzi și flori de tei în perioada asta? Peste tot în oraș? De ce credeți că sunt castanii înfloriți? Ca să stăm în burlogul nostru și să zicem, vai câte am, Doamne, de făcut, vai, nu mai știu cum să o scot la capăt. De-aia credeți că ne-a dat Dumnezeu flori de tei? Ascultați-mă bine, vă rog, ca să nu fiți doborâți de stres, mai ieșiți câteodată pe sub tei și umblați cu nasul sus, acolo e voie. Cu nasul sus pe sub tei e voie și să zici, Doamne, cât de minunat ești! Cât de minunat ești! Să înveți să te bucuri de viață. Uitați-vă dumneavoastră, am spus asta în repetate rânduri aici. Cât a fost Domnul de ocupat cu oameni după El, dar și-a făcut timp să se oprească lângă crinii de pe câmp și să zică și altora, hei, uitați-vă la crinii de pe câmp, ei nici nu torc, nici nu țes. Și vă spun că sunt așa frumos îmbrăcați, mai îmbrăcați decât Solomon, împăratul care le avea pe toate. Și-a făcut timp să stea, să se uite la zborul păsărilor pe cer și să zică, uitați-vă la păsările cerului. Și-a făcut timp să ia câte un copilaș în brațe, să-l vadă că e blond și cu ochii albaștri, să-l mângâie, să
să-L drăgălească, pentru că acestea sunt lucruri care te relaxează. Dragii mei, înțelegem noi astăzi că Domnul ne cheamă să ne facem timp ca să ne bucurăm de viață. Erau ocupați și parcă îi văd pe ucenicii lângă Domnul, stăteau, Doamne, dar nu mai apucăm, că împărțim coșuri cu pâine aici, firimiturile le ducem dincolo, a rămas pește dincolo, Doamne, ce facem? Și fiți atenți, când îi vede Domnul așa, în Marcu la capitolul 6:31, Iisus le-a zis, veniți singuri la o parte, într-un loc pustiu și odihniți-vă puțin. Căci erau mulți care veneau și se duceau și ei n-aveau vreme nici să mănânce. Vedeți ce ne învață Domnul? Omule, oricine ai fi, nu uita că între cele 10 porunci, Domnul a pus porunca odihnei. E o poruncă. Și să stai în vremea de acum să zici, dar n-am timp de nimic. Dacă n-ai timp într-o zi, vei colapsa sub povara stresului și nu asta este voia lui Dumnezeu. Trebuie să ne facem timp să ne bucurăm de viață. Și acum, dragii mei, în încheiere, haideți să citim și asta. Trebuie pe deplin în Domnul. Ia uitați-vă ce spune Isaia, capitolul 40, de la versetul 28. Lucruri pe care oamenii stresați probabil nu le știu. Nu știi? N-ai auzit? Dumnezeul cel veșnic, Domnul a făcut marginile pământului. El nu obosește, nici nu ostenește, priceperea lui nu poate fi pătrunsă. Cu alte cuvinte, avem pe unul care poate totul, știe totul. Și acum versetul următor, 29. El extraordinar. El dă tărie celui obosit și mărește puterea celui ce cade în leșin. Și ia uitați-vă cum o face. Versetul următor. Flăcăii obosesc și ostenesc, chiar și tinerii se clatină. Și versetul următor. Observați, lăsați versetul ăsta pe ecran. Ați văzut? Sunt puși față în față Dumnezeu și oamenii. Dumnezeu care poate totul, care știe totul. Și apoi sunt oamenii cei mai viguroși, zice, flăcăii. Ăștia nu-s ca mine la vârsta mea. Flăcăii obosesc și ostenesc. Toți oamenii sunt pulbere și țărână. Și după aceea vine și zice așa, uitați-vă, ăsta-i Dumnezeu puternic, atotștiutor și Tatăl nostru. Și aici sunt oamenii, cu cei mai tari exponenți ai lor, ai oamenilor, flăcăi. Vedeți ce diferență este? Și atunci zice, dar cei ce se încred în Domnul, cor fi cu păr cărunt, cor fi flăcăi, cor fi bărbați, cor fi femei, dar cei ce se încred în Domnul își înnoiesc puterea. Ei zboară ca vulturi. Mai că-mi vine să comentez aceasta, dar n-aș vrea să mă întind. Ei zboară ca vulturi, știți ce înseamnă asta? Când vine furtuna, știți ce face vulturul? Se înalță deasupra furtunii. Adică își întinde numai aripile și lasă furtuna să-l ducă. Wow! Nici nu face eforturi mari. Se ridică deasupra furtunii. Și ăsta e un mare har. Cine se încrede în Domnul, în momente de necaz, în momente de stres și de apăsare, el de fapt se înalță tot mai aproape de Domnul, pentru că știe că ajutorul lui este la Domnul. Ca vulturul, zboară ca vulturul, se înalță deasupra. Și vreau să știți ceva, greutățile, încercările și necazurile sunt situațiile în care ne apropiem de Domnul mai mult decât când ne merge bine. Mai mult decât atunci când zicem mergem în concediu la mare. Să știi că nu acolo te apropii de Domnul, ci când treci prin necazuri, îți întinzi aripile și te înalță furtuna aceea mai aproape de Domnul. O, ce părtășie ai cu Domnul, o, ce-L cauți pe Domnul atunci. Ei zboară ca vulturi, aleargă, ai multe de făcut.
și vei vedea cum Dumnezeu îți dă putere când alergi la El să rezolvi ceea ce trebuie rezolvat. Aleargă și nu obosesc, umblă și nu ostenesc. Adică când zice umblă, asta înseamnă rezistență. Dumnezeu e Cel ce îți mărește rezistența în fața stresului. Ascultați-mă bine, dragii mei. Ca să facem față stresului, ultimul punct pe care l-am spus aici este să ne încredem pe deplin în Domnul. Pe deplin. Dragii mei, am traversat o perioadă destul de grea și n-am ieșit din ea. Însă în perioada aceasta, dragii mei, avem nevoie de lucrurile acestea pe care le-am spus. Întâi să nu uităm cine suntem, să știm cine suntem. Haideți să facem o mică recapitulare. Mă duc înapoi. Trebuie să știm cine suntem, da? După aceea trebuie să știm cui trebuie să-i plăcem. După aceea trebuie să știm ce vrem. După aceea trebuie să cerem la nevoie ajutorul altora. Trebuie să ne formăm obiceiul rugăciunii. Trebuie să ne facem timp să ne bucurăm de viață. Și trebuie mai presus de toate să ne încredem pe deplin în Domnul. Doamne, ajută-ne la aceasta. Veniți să ne ridicăm înaintea Lui, înaintea Domnului. Și așa cum suntem fiecare dintre noi să ne rugăm lui Dumnezeu. Și să zicem, Doamne, în mijlocul unei lumi stresate, în mijlocul unor colegi stresați, în mijlocul unei familii stresate, Doamne, te rog din toată inima, nu mă lăsa, ține-mă în mâna Ta. Doamne, nu mă lăsa, ține-mă în mâna Ta. Așa să ne rugăm lui Dumnezeu și să zicem, Doamne Dumnezeul nostru, ajută-ne să știm să gestionăm factorii de stres cu inteligență, cu înțelepciune venită de la Tine de sus și să ne purtăm în așa fel încât Tu, Doamne, să ne dai odihna promisă. Veniți la mine și la asta vă chem eu, nu la mine, la Domnul. Așa a zis El, veniți la mine, toți cei trudiți și împovărați. Și vă chem acum să ne ducem la Domnul, toți trudiți și împovărați, cu credința că El ne dă odihnă pentru sufletele noastre. Veniți să ne rugăm Domnului cu toții în felul acesta pentru noi și pentru cei dragi ai noștri, pentru cei care se confruntă cu situații stresante, să ne rugăm cu toții Domnului.